Bună seara, doamnelor și domnilor! Numele meu este Laurențiu Marinov, sunt gazda emisiunii 60 de minute. 60 de minute în care dezbatem cele mai importante evenimente ale momentului, alături de invitații noștri. În această seară îl avem pe domnul subprefect Sorin Gheorghe, căruia îi spunem bună seara, bine ați venit! Bună seara, vă mulțumesc pentru invitație. Am onoarea și eu să vă salut și să salut telespectatorii dumneavoastră. L-am invitat în această seară pe domnul subprefect, deoarece chiar avem motive să stăm de vorbă cu dânsul. Astăzi, domnia sa a prezidat o ședință a Colegiului Prefectural, în care mai multe instituții deconcentrate au prezentat rapoartele de activitate pe anul trecut. De asemenea, este de discutat, cum bine știm cu toții, am trecut prin niște coduri, cod portocaliu de nisori, a fost o iarnă în plină lună martie, iar domnul subprefect s-a aflat în teren, a evaluat situația și a dispus măsurile necesare în fiecare zonă afectată de acest cod portocaliu, de vreme rea, de nisoare, de viscol. Domnule subprefect, să începem cu ședința de astăzi a Colegiului Prefectural. Așa cum spuneam, șefii instituțiilor au prezentat raportul de activitate. Mai întâi aș vrea să precizați telespectatorilor noștri ce înseamnă Colegiul Prefectural, din cine este constituit. Deci, astăzi ați asistat la o ședință ordinară a Colegiului Prefectural. Colegiul Prefectural este întrunit lunar și are în componența sa toți șefii serviciilor deconcentrate, iar pe lângă aceștia sunt invitați și alți șefi de instituții. Dau exemplu de astăzi, care îmi vine în minte cel mai repede, este vorba de APIA, care a prezentat acel material cu programele aflate în desfășurare și care este această informare a fost extraordinar de importantă, atât pentru noi, cât și pentru ceilalți membri ai Colegiului Prefectural. Vorbeam cu dumneavoastră mai devreme și mă întrebați de aplicabilitatea, de partea reală a acestor ședințe de Colegiu Prefectural. Exact, am auzit aceste rapoarte pline de date, de cifre. Cifre care nu spun mare lucru celor care privesc din exteriorul instituției. Vă dau exemplu tot acesta de APIA. Sau atunci când se face o informare din partea Oficiului de Cadastru și Publicitate Imobiliară. Toate aceste date care ne sunt aduse la cunoștință, nu numai nouă instituției prefectului, ci membrilor Comitetului Județean, Colegiului Prefectural, vă rog să mă scuzați, sunt utile, întrucât în baza lor noi facem apoi ședințe cu primarii, cu secretarii unităților administrativ-teritoriale, cu agenții agricoli. Aducem la cunoștință împreună cu APIA, cu cadastru, aducem la cunoștință toate aceste noutăți, toate aceste date, astfel încât ele să aibă un rezultat pozitiv. Pot fi corectate anumite date în urma prezentării rapoartelor? Sunt obiective Mai puțin îndeplinite împlinit. într-o mai mică măsură, iar asta se vede din prezentarea raportului. Cum poate interveni instituția prefectului acolo unde se impune pentru a corecta aceste defecțiuni? Ați văzut, de exemplu, și astăzi în acel raport al Inspectoratului Teritorial de Muncă. Am intervenit la sfârșit și i-am rugat să intensifice controalele. Nu trebuie să făcute controale numai atunci când dispunem noi, de exemplu, pe un cod portocaliu de caniculă. Pentru că angajatorul are anumite obligații pe aceste coduri sau pe aceste, în cadrul acestor fenomene extreme. Am intervenit și am rugat să intensifice controalele pentru a preveni.
pentru că ați văzut, s-au fost prezentate niște date referitoare la niște accidente de muncă. Foarte multe am observat. Da, și tocmai de aceea am solicitat direcției Inspectoratului Teritorial de Muncă să facă această și munca această preventivă. Totuși se bazează, așa cum ați arătat și dumneavoastră, această muncă a lor foarte mult pe controle, în ceea ce privește ITM-ul cel puțin. S-a vorbit despre controle și rezultatele acestor controle. Să știți că nu fac numai controle, fac și muncă preventivă. Exact cum vă spuneam, la solicitarea noastră pe fenomene meteo, dânșii aduc la cunoștința angajatorilor măsurile pe care aceștia trebuie să le ia în vederea unei bune funcționări și în vederea protecției angajaților. O altă problemă abordată în cadrul ședinței Colegiului Prefectural de astăzi a fost cea a atragerii de fonduri pe zona rurală. Se poate interveni și aici? Nu știu, fiind vorba de bani europeni, bănuiesc că aveți o marjă destul de mică de a lucra da, pe această zonă. Noi ce putem face în asemenea cazuri? De-aia și văzut domnul Vioiu a fost invitat astăzi și o să mai fie invitat pentru că dânsul a solicitat să prezinte și problema galurilor în Colegiul Prefectural. Este o acțiune binevenită și, așa cum v-am spus de cele mai multe ori, ne sunt folositoare aceste date și prezența dânșilor, nu numai în Colegiul Prefectural, în ședințele pe care noi le facem periodic, ședințe de instruire cu primarii, cu secretarii, cu agenții agricoli, cu factorii de răspundere din UAT-uri. Au și rezultate aceste întâlniri cu primarii? Da, categoric au rezultate. Gândiți-vă că noi facem aceste ședințe în primul rând pentru informarea cu privire la actele administrative care trebuie întocmite corect, cu privire la legislația care se schimbă. Și tocmai de aceea, pentru a se lucra unitar, pentru a le duce la cunoștință aceste modificări, noi facem ședințe periodice cu unitățile administrativ-teritoriale, fie în municipiu, fie în teritoriu. Da, trecem la un proiect de hotărâre care, de asemenea, a fost pe ordinea de zi. Pare destul de greu de crezut, dar se apropie Paștele, vedem zăpadă în jur, dar în 2 săptămâni este Paștele. Văd că aveți un plan de măsuri ce a fost aprobat de altfel în Colegiul Prefectural cu privire la buna desfășurare a comerțului, a măsurilor de ordine în această perioadă. Mai concret, ce urmează să faceți? Deci astăzi s-a adoptat o hotărâre de aprobare a acestui plan de măsuri pentru buna desfășurare a activității de comercializare a produselor alimentare și nealimentare tradiționale, precum și pentru siguranța unui climat corespunzător de ordine și siguranță publică în perioada atât premergătoare cât și în timpul sărbătorilor pascale. Acest plan de măsuri cuprinde niște aspecte de verificare atât a abatoarelor, de exemplu, unde urmează să fie sacrificați miei, a condițiilor în care se face acest lucru, condițiile de ambalare, condițiile de comercializare, exact cum a spus și dumneavoastră. De asemenea, se referă la acele măsuri pe linia asigurării ordinii publice, precum și a măsurilor împotriva incendiilor, să zicem, în locașurile de cult sau măsuri împotriva unor blocaje, chiar și rutiere în zona locașurilor de cult. Factorii care răspund de aceste măsuri, fiecare pe domeniul său de activitate, sunt DSP-ul, DSBSA-ul, Inspectoratul de Jandarmi, Inspectoratul de Poliție, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, Protecția Consumatorului. Sunt foarte mulți factori implicați.
Sunt niște indicatori pe care îi urmăriți dumneavoastră? Aveți un plan pe care îl impuneți acestor instituții? Sau fiecare dintre ele, DSP-ul, DSV-ul pe care le-ați enumerat, poliția, jandarmeria, vine cu un plan și de comun acord îl aprobați și urmează să acționeze în consecință fiecare dintre instituții? Fiecare va acționa în consecință, iar apoi vor da un raport în baza acestui plan de îndeplinire a lui, în sensul în care vor verifica exact aspectele despre care am spus și vor lua măsurile necesare. E în regulă. Ne-am lămurit, se pare, cu rostul acestei ședințe de Colegiu Prefectural și cât de utilitatea acestuia. Aș vrea să trecem la, pentru că vorbeam despre vreme, iată, avem iar o avertizare de cod galben de data aceasta, după codul portocaliu de nisori, de viscol. Am avut cantități mari de zăpadă. Acum se pare că suntem în pericol de inundații. Avertizarea emisă de hidrologi se referă inclusiv la bazinul hidrologic Buzău, bazinul Mijlociu, mai exact. O avertizare care a intrat în vigoare astăzi la ora 12 și este valabilă până miercuri la ora 18. Ce se întâmplă? Trebuie să ne panicăm? Nu, în niciun caz. Este o avertizare normală, logică, dacă ținem cont de evenimentele de la sfârșitul săptămânii, în speță căderile masive de zăpadă și creșterile de temperatură din săptămâna aceasta, care se preconizează, automat această zăpadă se va topi brusc. Vedeți, avem și precipitații lichide la acest moment. Vor crește debitele râurilor, în special afluenții Buzăului. Știți cumva care ar fi zonele care ar putea fi afectate? Este vorba de ceea ce înseamnă bazinul mijlociu, dacă nu mă înșel, al Buzăului. Este normal, se face monitorizare și nu se preconizează a se depăși vreo cotă de atenție sau de alarmare a populației. Cine realizează această monitorizare? Direcția apelor împreună cu gospodărirea apelor Buzău. Da, și să vedem de unde sursa acestui pericol. Topirea zăpezilor pe fondul creșterii bruște a temperaturilor și ploile care vedem că sunt prezente și la această oră. Da, de aceea aș vrea să mergem puțin în urmă. Săptămâna trecută a fost o săptămână plină de avertizări meteorologice, urmate de drumuri închise, tot felul de măsuri din astea de precauție luate atât de poliția rutieră cât și de cei de la ISU. Drumuri închise au fost vineri, înțeleg, două drumuri naționale și unul județean. Unde anume? Am avut, după cum știți, acea avertizare cod portocaliu de ninsori abundente și viscol. Au fost închise acele drumuri care sunt, după cum știți și dumneavoastră, cele mai expuse, întrucât sunt perpendiculare ca expunere pe direcția vântului. Acest lucru ne creează o problemă. Este vorba de drumul național 2C, Buzău-Slobozia, la granița cu județul Ialomița, și drumul național 22, Râmnicu-Sărat, granița cu județul Brăila. Acestea, de obicei, sunt cele mai afectate drumuri naționale. Drumuri care, de fiecare dată, la orice nisoare, exact, mai explicația mai este care v-am dat-o, sunt perpendiculare pe direcția vântului și atunci, în afară de căderile de zăpadă, toată zăpada de pe câmp este adusă pe carosabil. Ne oprim aici pentru câteva momente de publicitate, vom reveni.
Am revenit alături de invitatul din această seară, domnul subprefect Sorin Gheorghe, cu care continuăm discuția despre situația care s-a înregistrat săptămâna trecută din cauza fenomenelor meteo extrem de ciudate pentru această perioadă. Domnule subprefect, revenim la drumurile care au fost cu probleme. Așa, după cum am spus, fiind un cod portocaliu, încă din dimineața zilei de 22 am constituit în cadrul Comitetului Județean pentru Situații de Urgență acel comandament județean de control și intervenție, pentru începând cu ora 23, ora de intrare în vigoare a codului portocaliu. În acest comitet acționează factori responsabili din toate structurile implicate, mă refer drumuri naționale, drumuri județene, poliție, jandarmi, DSP, Electrica și sper să nu fi omis pe vreunul dintre ei. După cum știți, s-au luat măsuri în cadrul Comitetului Județean pentru Situații de Urgență, atât măsuri preventive, și mă refer aici la a aduce către spitale din timp persoanele care au nevoie de dializă. Persoanele. Au fost destul de multe persoane în această situație. Gravidele, înțeleg că Da. au fost transportate la spital. Așa se procedează de fiecare dată atunci când avem astfel de coduri. Tocmai preventiv, gândiți-vă ce ar însemna să aducem un bolnav care are nevoie de dializă, să-l aducem de undeva de unde ne va fi foarte greu datorită viscului sau o femeie gravidă. Tocmai de aceea, dacă pentru data de 23 erau programați, 23 martie, erau programați 111 bolnavi care necesitau dializă, au fost mare parte 80 din mediul rural, da? 46 au fost aduși și internați în spitale. Vă întreb pentru că știu că ați fost la fața locului în majoritatea situațiilor. Ați întâmpinat și o opoziție din partea cetățenilor cărora s-au adresat aceste măsuri, oameni care au refuzat să fie transportați la spital sau să se conformeze măsurilor luate? Da, bineînțeles. Vă spuneam de numărul persoanelor dializați. 17, având rude în municipiu, au preferat să stea acolo. Este de înțeles, dar au fost 16 persoane care au refuzat aducerea și internarea în acea noapte în unitățile spitalicești. De asemenea, și la gravide s-a făcut această monitorizare. Erau 36 de gravide aflate în ultimul trimestru de sarcină sau care prezentau sarcini cu probleme. Numai 4 au acceptat să fie transportate și internate în acea noapte. Am înțeles. Ne întoarcem la drumuri și îmi spuneați că sunt aceleași drumuri care se înzăpezesc de fiecare dată când ninge mai mult sau mai puțin. Se tot vorbește despre crearea acelor perdele forestiere. Înțeleg că e chiar un proiect de lege în sensul ăsta care. Iată, la noi în județul Buzău nu-l vedem pus în aplicare nicăieri. Care este cauza și dacă dumneavoastră considerați că aceste perdele ar rezolva într-o oarecare măsură problema zăpezilor, a viscolului? Faptul că a rezolva mare parte din aceste probleme este dovedit de specialiști, nu de mine. Sunt necesare, bineînțeles, numai că trebuie să ținem cont și de dificultatea de aplicare, de punere în practică a acestei soluții. În sensul în care există un standard
de la marginea șoselei, la ce distanță trebuie formată această perdea forestieră, Trebuie făcute proiecte și pentru exact, aceste cât păduri? de celățime trebuie să aibă pădurea respectivă, pădurea are perdeaua forestieră. Ori, haideți să ne gândim că acele terenuri, mare parte, sunt ale oamenilor. Sunt fășii destul de înguste, perpendiculare pe drumuri și atunci sunt foarte mulți proprietari. De multe ori nu-i mai găsești, în sensul în care am avut situații proprietari care, titulari ai unui titlu de proprietate, de exemplu, care un titular este decedat, urmașii sunt plecați în lumea întreagă. Sunt greu de găsit pentru a-și da acceptul sau pentru a face procedura legală. Dar a venit vreun primar să vă spună: domnule, uite, eu vreau să fac perdeaua asta forestieră, vreau să plantez salcâmi sau ce se plantează și mă lovesc de problemele astea. Ajutați-mă! Ați avut astfel de situații? Bineînțeles că au Ori venit s-au și. mulțumit să anticipeze că vor fi probleme de fond funciar sau de altă natură? Nu. Știți ce se întâmplă și vreau să-l mulțumesc pe această cale. Toți primarii au acționat în aceste momente de viscol cu maximă responsabilitate. Personal, vă spun, i-am găsit în nămeți, ajutând persoane aflate în dificultate. Vă dați seama că sunt interesați să facă ceva astfel încât să ușureze munca dânșilor și a colegilor dânșilor în aceste momente de viscol, de iarnă. S-au făcut în anumite zone aceste perdele forestiere, e adevărat că nu pe o lungime suficientă, să zicem. În zonele potrivite sau acolo În zonele de unde au câmpie, pentru că acolo avem existat probleme, posibilități? în zonele de câmpie și unde au existat posibilități, exact ce spuneați dumneavoastră, de teren. Sunt convins că sunt foarte multe persoane fizice, care spun: domnule, eu renunț la o parte din terenul meu numai să se facă că în fiecare an pățim și noi, membrii acestei comunități, această problemă Că ar de fi și în izolare. beneficiul lor cele Categoric. din urmă, pentru că sunt Dar trebuie să terenuri fim de acord că protejate. există și reversul, sunt persoane care nu vor să renunțe la acel petec de pământ. Da, am avut nu doar ninsori, am avut și alunecări de teren, unele destul de urâte. A fost traficul blocat pentru câteva ore chiar pe anumite tronsoane. Care sunt acestea și din ce cauze? Exact cum vă spuneam, este un fenomen întâlnit anual, aș putea spune, la noi în Buzău, în urma fenomenului de dezgheț, în urma precipitațiilor în primăvară, se întâmplă lucrul acesta, avem alunecări de teren. Pentru că așa este zona predispusă la așa ceva. Cea mai importantă, dacă vreți, din acest punct de vedere, este alunecarea de la Lopătari, unde drumul comunal 159 pur și simplu s-a surpat. Încă de la Pe ce primele, porțiune, pe o știți? porțiune de aproximativ 200 de metri. Am fost înștiințați printr-un raport operativ întocmit de Comitetul Local pentru Situații de Urgență Lopătari. Personal am fost înștiințat de domnul primar. Am dispus primele măsuri urgente în acea seară, astfel încât drumul să fie viabil. Din păcate, alunecarea era foarte activă și a continuat pe timpul nopții, astfel încât a doua zi dimineață, pe data de 20 martie, circulația auto era imposibilă Dar pe ce s-a acel drum. făcut pe moment pentru a fi redat traficului acest drum? S-a acționat cu un buldou excavator pentru aducerea la nivel a porțiunii care se deplasase. Numai că alunecarea, așa cum v-am spus, fiind foarte activă, imediat se făcea din nou diferența. Am dispus constituirea unei comisii mixte, formată din reprezentanții ai Comitetului Local pentru Situații de Urgență Lopătari, reprezentant al
instituției prefectului și al inspectoratului pentru situații de urgență, care s-a deplasat la fața locului. Personal am fost în locația respectivă și s-au dispus măsurile urgente. Aici mă refer la montarea unui tub sub acest drum, care să preia apele din amonte, să zic, din partea partea de deasupra drumului. Cine a venit cu această soluție? Împreună cu Comitetul Local pentru Situații de Urgență. Există specialiști? Există specialiști și tocmai de aceea v-am spus că și instituția noastră are specialiști și Inspectoratul pentru Situații de Urgență. S-a dispus de către Comitetul Local pentru Situații de Urgență deplasarea în zonă a unui buldoescavator de mare capacitate, pentru că cei care l-au dânsi nu are o capacitate atât de mare, tocmai pentru a face șansurile de scurgere și montarea acestui tub de drenaj, de asemenea pentru punerea unui strat de balast în zonă, astfel încât să se poată circula în condiții bune, zic, în acea zonă. Încă din acea dimineață, drumul a fost redat circulații. Este o soluție de moment? Categoric ce se poate face pentru a consolida acel drum, pentru a fi găsită o variantă de a preveni categoric astfel de alunecări și de astfel de întreruperi ale circulației care afectează întreaga comunitate din zonă. Sunt de acord cu dumneavoastră, categoric este o soluție de moment, o soluție definitivă, dacă mă pot exprima așa, ar fi o investiție destul de mare, undeva la 3.500.000 de lei noi, dacă nu mă înșel, o valoare aproximativă. Alunecări de teren mai avem și în alte zone. Mă gândesc aici la Merei. Da. Toate aceste rapoarte operative împreună cu procesele verbale de constatare a comisiilor mixte formate prin ordinul prefectului vor intra într-o ședință de Comitet Județean pentru Situații de Urgență, unde se vor face pentru cele mai ample dintre acestea, probabil se va întocmi un proiect de hotărâre de guvern pentru niște ajutoare din fondul de intervenție. Un alt drum de asemenea cu probleme este DN10, drumul care leagă Buzăul de Brașov. Acolo frecvent au loc alunecări de teren, căderi de bolovani, drumurile sunt blocate, trebuie să intervină cei de la drumuri mai repede, mai încet, cum... N-aș spune mai încet, pentru că vă pot da și exemple cât de repede au acționat. De data asta. În general. Am avut tot în urma precipitațiilor abundente din această primăvară reactivarea unor alunecări de teren. Și aici aș da un exemplu pe raza localității Măgura, la kilometru 26 plus 800. Știți foarte bine, după intersecția cu drumul care duce la spitalul Nifon. Spre Nifon, exact. Acea alunecare a luat amploare, s-a ajuns undeva spre axul drumului. Este o alunecare destul de mare. Drumarii au intervenit imediat, au lărgit, au intrat pe acostament, au lărgit acest acostament. Chiar îmi spunea cineva, zice, dar cu pomul ce au avut? Era un pom care efectiv, datorită alunecării, risca să pice pe un plop, care risca să pice pe partea carosabilă, să o blocheze sau, Doamne ferește, chiar pe o mașină. Au lucrat cu maximă seriozitate. Din păcate, acea alunecare este din anul 2015. Și alte va reactiva din anul 2016. De fiecare dată când vor fi astfel de situații. Exact. S-au întocmit pe toată lungimea acestui drum național zilele trecute 20 de procese verbale de calamitate. Întocmite de către SDN, Direcția de Drumuri Naționale Buzău, împreună cu Inspectoratul pentru Situații de Urgență, cu președintele Comitetelor Locale pentru Situații de Urgență, pentru că au fost pe diferite unități administrativ-teritoriale,
și de către instituția prefectului, înaintate către Compania Națională de Administrare a Drumurilor și Investiții. Sperăm și din informațiile pe care le am, dânsii urgentează toată procedura, astfel încât în acest an să se rezolve cele mai fierbinți puncte măcar. Și aici mă refer la acest 26 plus 800, mă refer la acea alunecare de la kilometru 86, dacă nu mă înșel, înainte de stânca Teherău. Și în zona Siriu, exact. Da. Chiar un viaduct dacă tot, a avut de suferit. Tot spuneați de drumari. Chiar am avut zilele acestea o problemă pe acest pod, pe viaductul Grămăticu. Exact. Unde a apărut o gaură în partea de rulare, în partea carosabilă. S-au instituit imediat măsuri de restricție, de tonaj, bineînțeles, măsuri de balizare, de semnalizare de către cei de la drumurile naționale împreună cu poliția. Sperăm și acest pod să intre în reabilitare cât mai repede posibil, ținând cont de faptul că necesită acest lucru cam de 7 ani. Mi se pare că există. N-aș putea să vă dau date suplimentare dacă există proiect făcut, dacă nu există, dar știu cert că de 7 ani făcut. Trebuie dar structura, este informat. Din ceea ce știți dumneavoastră, structura viaductului a fost afectată? Nu, în momentul de față se circulă exact cum v-am spus, cu o restricție de tonaj, astfel încât să nu deteriorăm și mai mult. Oricum în zona aceea știți că există o restricție de tonaj de 7,5. Da, iar utilajele grele, ceva mai sus, trebuie să, dar acum să s-a pus această restricție și pe acest tronson de viaduct ocolitoare. Da, trebuie să ne oprim aici. Emisiunea noastră a ajuns la final. Mulțumesc invitatului meu din această seară, domnul subprefect Sorin Gheorghe. Eu vă dau întâlnire joi la aceeași oră, la ora 18, la TV Buzău. Bună seara!